Seara bună, oameni buni! Sebastian Drăgan la o nouă ediție a emisiunii Asemenea Voi, o ediție specială, așa cum v-ați obișnuit în fiecare seară, numai aici la MDI TV. În această seară vom discuta în direct cu dumneavoastră și în acest sens așteptăm și telefoanele dumneavoastră pentru a vă spune opiniile, părerile. Nu aveți decât să sunați la numărul de telefon afișat pe ecran. Așadar vom discuta despre mediere, despre instituția medierii în justiție. Având în vedere că de la 1 august 2013 informarea asupra necesității medierii a devenit obligatorie prin lege, avem de-a face, începând cu această perioadă, așadar de la 1 august anul curent, cu o serie de blocaje, spun eu, alții spun cu o serie de eficientizări ale actului de justiție. Așadar vom discuta dacă instituția medierii a grăbit actul de justiție, dacă dosarele au devenit mai repede rezolvate pe rolul instanțelor, dacă această instituție a medierii, obligatorie prin lege, repet, și-a văzut eficiența până în momentul de față, ce se așteaptă de la mediere în continuare. Pentru aceasta îi avem invitați în direct cu dumneavoastră pe doamna Posedaru Vasilica, mediator. Bine ați venit în studiourile MDI TV. Bună seara, bine v-am găsit. De asemenea pe domnul Sorin Gogeanu, avocat, prodecan al Baroului de Avocați Dâmbovița. Bine ați venit și dumneavoastră în studiourile MDI TV. Bine v-am găsit și bună seara telespectatorilor dumneavoastră. Alături de domnul Sorin Gogeanu se află domnul avocat Augustin Răducanu, decanul Baroului de Avocați Dâmbovița. Bine ați venit în studiourile MDI. Nu în ultimul rând, așa cum v-ați obișnuit, colegul meu, invitatul permanent, Sorin Popescu. Bună seara! Discutăm așadar despre mediere, despre necesitatea acestei instituții create de legiuitor pentru a soluționa cu eficiență dosarele aflate pe rol, pentru a urgenta actul de justiție. Cât de eficientă este această mediere vom vedea de la invitații noștri. Sigur că este o instituție menită, creată pentru, repet, a grăbi mersul dosarelor în justiție. Vom vedea însă de la invitații din această seară cât de eficientă este această mediere până în momentul de față. O să rog pe doamna Posedaru Vasilica, ca mediator, sunteți și singura doamnă prezentă aici în studio, să discutăm, să pornim discuția pentru toți telespectatorii și rog toți invitații să o facă într-un limbaj mai puțin tehnic, într-un limbaj care să fie înțeles de omul de rând. Pentru că dacă vom intra în termeni juridici specifici, vom avea probleme în primul rând de comunicare cu cei care ne urmăresc. Vă rog. Da, deci medierea reprezintă ca și instituție o alternativă la instanțele de judecată. Deci nu reprezintă o procedură prealabilă a proceselor, dar reprezintă o alternativă care o soluționare a conflictelor pe cale amiabilă. O modalitate de soluționare a conflictelor, disputelor, litigiilor pe cale amiabilă, cu ajutorul unei persoane specializate numită mediator. Da? Deci, ca și procedură, a fost gândită de către legiuitor tocmai pentru a degreva instanțele de judecată de numărul mare de procese. De dosare și aici vă completez și trebuie să spunem că de ani de zile, într-adevăr, instanțele de judecată sunt blocate cu ghilimele de rigoare de numărul mare de dosare, existând pe zi, spre exemplu, pe un complet, la un moment dat erau peste 100-120 de dosare. Judecătorii invocau tot timpul faptul că sunt foarte aglomerați, că nu pot parcurge cu atenție aceste dosare și, sigur, actul de justiție putea fi viciat, dat fiind volumul foarte mare de muncă. Da, deci medierea, așa cum precizam, ea se realizează de către mediator, da, cu părțile implicate, cele care pot fi două sau mai multe părți implicate în conflict, mediator care trebuie să fie neutru, imparțial și ca și activitate așa reprezentativă, medierea, spre deosebire de actul de justiție în instanță, ale căror ședințe știm foarte bine că în cadrul proceselor ședințele sunt publice. La mediere se bucură de confidențialitate, se asigură confidențialitatea discuțiilor,
părților. Deci sunt chemate părțile față în față, reclamantul cu părâtul, ca să înțeleagă, cel care cheamă în judecată cu cel care este chemat în judecată, sunt deci chemați în fața dumneavoastră pentru a împăca. Ca și obligativitate, ca reclamantul, în mod obligatoriu, da, să parcurgă această etapă de informare cu privire la procesul de mediere, etapă în care îi se prezintă avantajele procedurii față de actul de justiție. Ca să nu se mai judece atâta timp, Ca să nu se mai judece și ca să nu mai... Până la urmă va trebui în timp, și cred eu că aici trebuie o cultură realizată și o cultură și în domeniul acestei instituții, dat fiind faptul că oamenii totuși sunt reticenți în ceea ce privește instituția medierii, iar ca și instituție este benefică pentru că omul, da, indivizii între ei își rezolvă singuri disputele. Deci ei sunt cei care generează soluțiile. Înseamnă cu bani sau fără bani. Deci ce ne întreabă? Deci medierea nu este o activitate care este gratuită, cu titlu gratuit. Da. Am titrat pe ecran, putem vedea cu toții în monitor, informarea privind medierea în justiție obligatorie. Informarea. Trebuie informarea este gratuită. Să explicăm celor care ne urmăresc ce înseamnă această informare și ce înseamnă medierea. Pentru că medierea nu este obligatorie. Nu este. Deci de la acest lucru trebuie să pornim. Dar informarea este obligatorie, categoric. Deci informarea presupune, da, ca toate părțile aflate în conflict să fie de față. Deci actul de informare nu se poate realiza decât cu o singură parte, numai cu reclamantul sau numai cu părâtul. Aici o să vă contrazic și o să vă contrazică nu se poate realiza informarea. Deci informarea părților, da, ca și în vederea eliberării certificatului de informare, nu se poate realiza decât cu toate părțile aflate în conflict. Informarea privind avantajele medierii pentru reclamant se realizează, da? Dacă părțile, el va trebui să dea toate detaliile pentru părțile pentru părâți, da? Ca mediatorul să invite la ședința de informare. Bun, dar părâtul nu este obligat să fie prezent și nici să se prezinte. Nu este, dar în atare situație nu se mai eliberează certificatul de informare și se eliberează un proces verbal dacă partea nu s-a prezentat la informare. Sper că cei care ne urmăresc acum, cei care nu au studii juridice, au înțeles că această instituție a fost creată pentru a urgenta actul de justiție și anume pentru a degreva instanțele de numărul mare de dosare, pentru a nu se mai ajunge la un litigiu care să se judece în instanța de judecată, să se împace părțile sau să se înțeleagă, nu neapărat să se împace, înainte de a ajunge în instanță, pentru a nu mai ajunge în judecată. Da, există această condiție, da, ca să fie părțile să fie în integralitatea lor prezentă, pentru că dacă nu sunt prezente toate părțile aflate într-un litigiu, obligatoriu nu se poate face informarea. Că medierea, în urma informării, da, cetățenii pot hotărâ să aleagă ca și procedură medierea, de să renunțe la instanță. Dar de vreme ce o parte refuză să participe, evident că nu se poate realiza și tot la instanță se ajunge. Și tot în judecată se ajunge. Și atunci care mai este, să spun așa, rolul acestei instituții dacă pornește spun eu, e o părerea mea, încerc să fiu echilibrat și să nu țin partea niciuna dintre părțile aflate în studio, chiar dacă și eu sunt jurist de meserie și sigur aș putea înclina balanța discuției. Încerc să fiu cât se poate de obiectiv. Nu cumva e o scăpare a legiuitorului? De ce întreb? Și întreb pe toți invitații acum. Există un blocaj în justiție cu această instituție sau s-a eficientizat actul de justiție odată cu obligativitatea lui de la 1 august 2013? Domnule decan, și vă las și pe dumneavoastră imediat să răspundeți. Domnule decan Augustin Răducanu. Evident că există un blocaj. Păi de ce evident? Nu, vreau argumente. Se vede pentru că, practic, pe rolul instanțelor sunt în ce în ce mai puține dosare. Deci, la momentul de față ne confruntăm cu o criză. Asta e rău, e bine? Sigur, e foarte rău. De ce e rău? Și poate. Pentru că oamenii trebuie să-și rezolve conflictele. Conflictele nu trebuie să mognească, nu trebuie să stea în stare latentă. Păi poate și l-au rezolvat prin mediatori și de-aia sunt mai puține. Pe mediatori. Asta este o fata Morgana care nu are niciun viitor în România și nici nu va avea vreodată. Este o prostie. Pur și simplu. Stați un pic, e o acuzație dură. Trebuie să o și explicați și o să o motivați. Că ați titrat greșit acolo pe ecran că informarea este obligatorie numai pentru o mică parte din proces. Da, să nu se înțeleagă că pentru orice proces să le și spunem este obligatorie. Nu
e vorba de o sumă de bani, până la 50, doamna Trei, eu nu sunt mediator și nici nu doresc să mă fac. În ceea ce privește până la litigiile între profesioniști, până la 50.000 50.000 de lei, dar informarea este obligatorie în litigiile care privesc relațiile de familie, relațiile în domeniul protecției consumatorului. Numai că și acolo trebuie să participe doar reclamantul. Deci închipuiți-vă, domnul Sebastian Drăgan spunea să nu folosim să încercăm termeni tehnici, să dar nu încercăm. mă pot abține. Ce se întâmplă dacă faci o cerere de intervenție voluntară, o cerere de chemare în garanție, o arătare a titularului dreptului? Cu cine te mai mediezi? Cu cine te mai informezi? Asta este o aberație. Iertați-mi termenii foarte duri, dar mă rog, chiar nu mă mai pot abține, că la ce am și dorit să vin în această emisiune, care va bloca în final pur și simplu actul de justiție. Noi trebuia să mergem, domnul Sebastian Drăgan a spus aici, am degrevat instanțele, păi ăsta este rolul nostru, noi trebuie să vedem dacă din punct de vedere social este bună această mediere. Nu să-i degrevăm pe judecător, că judecătorul trebuie să judece. Asta este menirea lui. Nu să stea să uite și să spună ce bine este că s-a făcut medierea. Nu, el trebuie să rezolve aceste conflicte, că asta este menirea lui, socială. Ori, din punct de vedere social, mi se pare că sunteți puțin pătimași și vă adresați mie. Din punct de vedere social, această instituție nu are niciun fel de justificare. Titu Maiorescu vorbea de teoria formelor fără fond. Nici măcar forme fără fond nu s-a astea, pentru că atunci era o chestiune benefică, să dorea ceva bun pentru. Dar aici nici măcar nu se dorește. Se dorește ca să nu se mai judece, oamenii să stea liniștiți în banca lor, judecătorul de asemenea să stea liniștit și să nu mai judece nici el. Deci nu aveți dreptate, domnul decandat, fiindcă eu vă înțeleg că dumneavoastră sunteți ceva mai reticent, deși, în opinia mea, ar trebui să nu fiți. Și pentru că dumneavoastră la fel de bine, nu la fel de bine, da, puteți reprezenta clientul dumneavoastră și în procesul de mediere clienții în instanțe, și la instanță. Pentru deci o să vă dau niște exemple că o să vă cutremurați. Din punctul meu de vedere, da, deci nu știu dacă trebuie să ne raportăm la niște cazuri strict personal, pentru că discutăm până la urmă și de profesionalismul cu care și mediatorul tratează procesul de mediere, da? Și până acum s-a făcut mediere, doar. Da. Au făcut-o și avocații, a făcut-o și instanța, pentru că avea această obligație pe lege și procurorul acolo unde este vorba de infracțiuni, unde acțiunea penală se pune în mișcare la plângerea prealabilă. Cred că mai mult decât mediere s-a făcut o conciliere care este... S-a făcut chiar mediere. S-a făcut chiar mediere și vă citesc din statutul. Rugămintea mea este să vă întreb o secundă. Vorbim pe rând, ascultăm celălalt oaspete din platou pentru a putea înțelege cei care ne urmăresc corect și concret ceea ce discutăm fiecare, pentru că dacă vorbim unul peste altul nu se mai înțelege nimic. Vă citesc din legea 51/95, completată cu statutul, care la articolele 93 și 97 vorbește și scrie în negru pe alb, dacă puteți titra, activități de mediere. Activități de mediere. Deci, până acum, și nu de când este această lege, de vreo 2204 ani, dinaintele noastre, avocații făceau această mediere. Primus. Secundus. Procese pe care părțile m-au mandatat să le introduc la sfârșitul februarie și începutul martie și pe care, în mod normal, le terminam, și colegii mei mă pot completa, în mai, cel mai târziu, n-au primit termen nici până acum în instanță. Este un blocaj total al dosarelor, iar părțile sunt din ce în ce mai nemulțumite. Tertius, privitor la sumele de bani, avem înregistrat la noi, la Consiliu, pentru a porni acțiune disciplinară, o cauză în care mediatorul a solicitat nici mai mult, nici mai puțin și a și primit, profitând de naivitatea și neînțelegerea oamenilor asupra acestui lucru, 28 de milioane, 2.800.000, cât plata a 2 avocați pentru întregul proces. Este pe rol cauza, noi o cercetăm, este înregistrată pe 23/9 și pe 31/7 la dumneavoastră, la mediator, ne-a trimis-o Consiliul Mediatorilor. Rețineți, deci nu am făcut-o noi o descoperire. Însă,
Ce ne deranjează cel mai mult este aceea că, și aici trebuie oamenii să înțeleagă, mediatorii nu au studii juridice, decât o mică parte din ei. Pot fi profesori, ingineri, doctori, arhitecți, față de care am tot respectul în profesia dumnealor. Tot respectul și chiar mă plec în profesia dumnealor. Dar în acest domeniu atât de sensibil al drepturilor omului cu care se lucrează în justiție, dreptul patrimonial, dreptul omului la propriul patrimoniu, la casă, la libertate, în acest domeniu nu putem umbla cu jumătăți de măsură. Și au fost situații în care a trebuit să descurc dosare în care nici sfertul de măsură nu se folosise. Pentru că nu se cunosc, nu ne-au trebuit zeci de ani de zile ca să putem înțelege, de exemplu, materia succesiunii, care este extrem de grea, e piramidală în drept. Eu și cu colegul meu aici a trebuit să facem nenumărate cursuri și eforturi pentru a înțelege această materie. N-are cum, repet, cu tot respectul, cineva din afara acestei profesii, un inginer sau un medic sau să înțeleagă și să știe care sunt cotele succesorale corecte, cum se calculează o succesiune pe ramuri și pe tulpini, când sunt 12 moștenitori, când sunt frați uterini sau când sunt frați consangvini, foarte, foarte greu. Ați atins o zonă în care, da, mediatorul, indiferent de profesia lui, pe acest domeniu, da, unde discutăm de drepturile reale, translative, de proprietate, da, are obligativitatea ca acordul de mediere încheiat pe acest domeniu să fie supus notarului public sau instanței de judecată, tocmai pentru legalitatea... De acord, doamnă, dar dacă te duci cu un acord de mediere prost, ce să-ți facă judecătorul? Sau notarul. Ce să-ți facă cu el? Eu, ca să-l completez... Voie că legea îi obligă, da, să facă modificări în acord. Și să să le facă, doamnă, în temeiul legii. Și să facă, nu e mai bine să faci de la început bine. Până la urmă, față de actul de justiție, în mediere nu avem... Dați-mi voie și asta nu are nicio legătură cu medierea. Asta este o treabă mercantilă pe care o faceți. Dumneavoastră o faceți pur și simplu partaje. Faceți pur și simplu acte de vânzare, cumpărare. Faceți donații. Am întâlnit și, să mă ierte colegul meu că îl întrerup, deci o vânzare de drepturi succesorale. La habar n-avea mediatorul despre ce este vorba. În realitate, Codul Civil nici măcar nu vorbește de vânzare de drepturi, vorbește de vânzarea moștenirii, care trebuie privită în integralitate. Ei, nu poți să vinzi bunuri individual determinate privite unul singur și acolo nici măcar nu era vorba de vânzare, era vorba de vânzare de drepturi litigioase. La habar n-avea, nici măcar nu-i trecuse în cap că trebuie să pună în discuție astfel de noțiuni. S-a dus cu acordul de mediere la judecător. Va culmea e că l-a acceptat. După aceea, în instanța de recurs, a văzut că e o tâmpenie. Păi ce facem? Unde ajungem cu... Dacă îmi dați voie să termin, ce vreau să spun, ca să înțeleagă lumea. Deci, în primul rând, acest lucru, că mediatorii, doar o mică parte dintre ei sunt juriști și înțeleg această materie extrem de complexă și de sensibilă a noastră. În al doilea rând, că iată că nu grăbește procesele, ci din contră le întârzie. Și să vă spun ceva, cine dorește să meargă în justiție să obțină o hotărâre, va merge indiferent de medierea care se face. Al treilea lucru este acela că ceea ce face un mediator nu are nicio valoare juridică intrinsecă. Dosarul trebuie tot instrumentat de un avocat și tot o hotărâre trebuie dată care să consfințească cui aparține acel drept. Și în al cincelea rând, nu toate procesele, pentru că se prevede chiar în legea mediatorilor, sunt exceptate. Nu pot face obiectul medierii drepturile strict personale, cele privitoare la statutul persoanei, precum și orice alte drepturi de care părțile potrivit de legii nu pot dispune prin convenție sau prin orice alt mod admis de lege. Corect. În final, vreau să spun un singur lucru. Ce se întâmplă? Sub masca medierii de multe ori se face consultanță juridică.
sub masca aceasta a medierii, să emit chitanțe prin care se încalcă o lege, legea 51, se face o concurență neloială în justiție în domeniul acesta al avocaturii. De multe ori am întâlnit această situație. Sunt chemați pentru informare la mediere și îndreptați către un anume avocat, ăla poate stă chiar la ușă. Și asta este concurență neloială în domeniul avocaturii. Mai mult decât atâta. Păi, nu este, pentru că este, până la urmă este. Până la urmă intervine afinitatea între indivizi. Păi da? nu e vorba de Păi nu avem voie. Să zicem că ar fi așa, să zicem că ar fi așa, dar nici măcar nu mai ajung la avocat. Zice, lasă că eu sunt avocatul, nu-ți mai trebuie avocat. Nu. Fac eu. Păi dacă el a încheiat un acord bun pe care instanța l-a validat, evident că nu mai Vedeți? și în afară că niciuna dintre părți Doamnă, nu va... în domeniul avocaturii Acordul bun înseamnă doar că ne-am împăcat. Atâta. Asta pot să înțeleg. Deși și asta pot să înțeleg greu, pentru că și împăcarea produce consecințe juridice. La modul ca indivizii să ajungă într-o anumită etapă nu, doamnă, dar trebuie să fie mediați de o persoană care are măcar cunoștințe juridice, nu măcar cunoștințe, studii juridice, pentru că altminteri creați de servicii grave acestor persoane. Din punctul meu de vedere, făcând abstracție de faptul că am studii juridice, să presupunem că nu am studii juridice, da? Eu aș apela, evident, la dumneavoastră, pentru că mie legea îmi permite să apelez la specialiști. Păi da, asta nu face toată lumea. Asta nu face toată lumea. Asta nu face toată lumea. Ce ați face dumneavoastră ca avocat dacă vă vine un om în ultima zi de prescripția unui drept natural? Este ultima zi din cei 3 ani când poate să-și mai recupereze munca de o viață împrumutată cuiva sub formă bănească. Da? Ce faceți? În momentul acela eu mai am când să fac această mediere? Păi ce spune? Acceptarea participării sau participarea la ședința de informare nu constituie o recunoaștere a dreptului ce ar face obiectul litigiului. Introduc cât mai repede acțiunea să nu piardă, să nu-și piardă omul puneți dreptul. frumușel la poștă ca să nu pierdeți termenul, iar legea vă permite ca dumneavoastră să faceți informarea până la momentul în care instanța vă dă termenul. Mie ca avocat, deci aveți timp, domnul avocat. Mie ca avocat reclamantul vine și îmi spune din start că nu vrea să facă niciun fel de mediere, că nu vrea nici să-l vadă pe pârâc, că nu știu ce-i face. Dumneavoastră nu ați trecut prin aceste momente în care am trecut eu 30 de ani. Sunt oameni care efectiv și în sala de judecată trebuia să abțin. Mai treceți încă 30-50 de ani. Și atunci dacă reclamantul îmi spune din start că el nu dorește să facă mediere, la ce să ia la cunoștință? Dar nu e obligatorie medierea, face informare. La ce să duc dumneavoastră cunoștință, la cunoștință informații despre Burkina Faso, dacă dumneavoastră nu aveți de gând să mergeți acolo și spuneți, stai numai puțin, nu mai povesti. Eu nu am de gând să calc în viața mea acolo. La ce să-l mai informez dacă el din start nu dorește medierea? Da, și eu am avut. Care e logica? Haideți să vă spun că și eu am avut la mediere. Au venit pur și simplu pentru îndeplinirea procedurii, dar și-au spus clar, nu vreau să mă merg. Foarte bine, pentru că nu poți obliga pe om, da? Deci condiția pentru realizarea procesului de mediere, deci informare, procedura e procedură, da? Numai părțile pot hotărî dacă aleg sau nu medierea. Doamnă, nu este benefic pentru justițiabil această tâmpenie, nu este benefică. Nu este, doamnă, pentru că vedeți că îngreunează accesul liber la justiție. Nu îngreunează, tocmai că are libertatea de a alege între o dumneavoastră îi spuneți, vino la mine, că-ți fac eu și partajul, îți fac și contract de vânzare-cumpărare, te și divorțez, îți împar și bunurile comune. Poate să da, și în penal, dar de ce puteți? Vine victima, vine partea vătămată. Să face și un rechizitoriu până la urmă, da? Deci
nu Da, mai face și un lichiziile rechizitoriu, unde retragerea plângerii prealabile, deci Mevoala. deci e doar puțin. Mevoala, doar puțin în penal. Numai și să se aduce partea vătămată, și veți lovită, aduce călcată grave de servicii, pentru că sunt cele mai multe sunt făcute anapoda. Și telespectatorii trebuie să știe un lucru pe care l-am discutat mai devreme cu domnul Protecan. Aceste acorduri de mediere, dacă sunt cuprinse în interiorul unei hotărâri judecătorești, pot fi atacate nu numai ca o hotărâre judecătoare, deci cu căile ordinare și extraordinare de atac, apel, recurs și așa mai departe, pot fi atacate cu acțiuni în anulare, în constatarea nulității, rezoluțiune, reziliere, cu acțiuni în constatare. Deci este o arie foarte amplă prin care aceste... Cum anume? Sunt acordurile de mediere, deci hotărârile date pe acordurile de mediere sunt atacabile doar din punct de vedere procedural. Pentru că lumea nu știe, doamnă, și asta vrem să le spunem. Pentru că oamenii trebuie să înțeleagă că astfel, pentru că ele reprezintă acordul de voință al părților și atunci pot fi atacate ca niște acte juridice. Exact, și atunci o să vedem judecătorii care vă încurajează în mod inconștient asta, să vedem, pentru că atunci o să li se anuleze hotărârile, să vedem dacă le mai convine. Haideți să vedem ce se întâmplă cu această instituție a medierii, iată, care stârnește mari discuții după o pauză publicitară. Luăm publicitate și revenim. Stați în fața televizorului, nu părăsiți, pentru că vă interesează în mod direct ce se întâmplă în justiție, în accesul cetățenilor la justiție. Luăm publicitate și revenim. Din nou în direct, discutăm în această seară despre instituția medierii, despre eficientizarea actului de justiție, dacă prin introducerea acestei instituții începând cu 1 august 2013 ca obligatorie, și mă refer aici la informarea asupra medierii ca fiind obligatorie, dacă actul de justiție a fost eficientizat sau dimpotrivă, dacă dosarele întârzie pe rolul instanțelor sau procesele întârzie. Pentru aceasta vă reamintesc invitații în această seară: doamna Posedaru, jurist Posedaru Vasilica, mediator, domnul avocat Sorin Gogeanu, prodecan al Baroului de Avocați Dâmbovița, domnul avocat Augustin Răducanu, decan al Baroului de Avocați Dâmbovița, alături de mine colegul meu Sorin Popescu. Revenim asupra medierii, discuția aprinsă și în pauza de publicitate. Nu neg că există păreri pro și contra asupra acestei instituții, care a fost creată într-un scop nobil, spun eu, acela de a soluționa pe calea amiabilă multe din litigiile preexistente, disputele, pentru a nu ajunge persoane în instanță, pentru că toată lumea se va uite, uite cât durează, cât ține judecata. 2, 3, 6, 9 ani, sunt dosare unele care s-au judecat și 12 ani. Este adevărat însă că această mediere nu și-a văzut până în acest moment roadele. Doamna Vasilica. Eu cred că nici nu s-a dorit foarte tare, da? Iar pe de altă parte nici nu a fost promovată, zic eu, de către Consiliul de Mediere așa cum ar fi trebuit să fie promovată instituția medierii. Dar de ce credeți că n-a fost? Iar medierea, zic eu, că de-abia de acum încolo începe să prindă teren și în rândul justițiabililor. Și când spun asta, mă raportez la avantajele pe care le oferă față de care sunt avantajele? Hai să le spunem telespectatorilor. Uite, ne uităm în cameră. Deci să presupunem că justițiabilii au ales ca și procedură de realizare, de soluționare a conflictului dintre ei, medierea, da? Deci medierea presupune un timp mai scurt de soluționare a disputei dintre ei, da, care poate să dureze fie câteva ore, câteva zile, nu mai mult de 3 luni, da? Față de instanțe unde, iară, discutăm că procesele se tergiversează și se împing la mulți ani de zile. Stop aici. Păi dacă există o înțelegere... o lună și jumătate. Divorțurile la mine durau o lună și jumătate, din momentul în care introduceam acțiunea. Dar la dumneavoastră putea să dureze. Da, că era termenul de 30 de zile care vi-l dădea, da, instanța după care, dacă era cu acordul și la primul termen în instanță, dacă aveam martorii prezenți, mă judecam.
Păi și acum este de vină instituția medierii, domnul Păi da, Rodecan, pentru faptul că dumneavoastră nu mai soluționați divorțul într-o lună și jumătate? Bineînțeles că este de vină, pentru Păi că nu face este de vină, este de vină instanța, pentru că este inadmisibil să dai termen într-un dosar, da, pui un dosar pe rol și să primești termen după minim 60 de zile, da? Cel puțin 60 de zile. Pentru că sunt termenele care trebuie să... Da, de întâmpinare, de răspuns la întâmpinare și bla bla bla, toate cele ca să se intre direct la judecata pe fond. Procedura medierii va dura de 10 ori mai mult. De Nu 10 va ori. dura. Numai dacă medierea va este dura, foarte pentru că- simplă. pentru- Dacă medierea înseamnă doar împăcarea părților, pur și simplu, dacă această mediere presupune transferul unor drepturi reale sau chiar a unor drepturi personale sau eu mai știu ce alte proceduri, cu siguranță că veți greși, pentru că, și nu mă refer la dumneavoastră ca persoană, fără doar și poate. Da. Și atunci vor fi atacate aceste acte făcute brambura, de cele mai multe ori făcute cu încălcarea flagrantă a legii, vor fi atacate și se va Deci merge iar pe dați-mi voie procedura să vă spun jurisdicțională că și vom avea eu încă cred 10 ani că de proces. În perioada următoare, colegii mei mediatori care nu sunt juriști de profesie, da? Să apucă să facă dreptul. Nu, vor avea deci, înțelepciunea să apeleze la dumneavoastră. Asta e un alt punct Deci, de vedere pe care pot să-l accept. Ca această instituție să-și regăsească, într-adevăr să-și găsească menirea Fiecare pentru trebuie care a să-și fost cunoască înființată. locul, doamnă, pentru că categoric altminteri sunt de acord cu dumneavoastră. ajungem într-o situație de blocaj și mai tocmai mare că- decât este acum. Tocmai că eu văd o colaborare extraordinar de bună între aceste două profesii. Da? Și din punctul meu de vedere, prezența avocatului lângă parte, da, în procesul de mediere, da, nu face altceva decât să asigure siguranța drepturilor Dar ce vă legale. faceți cu un coleg al dumneavoastră care a spus, domnule, dumneata ca avocat n-ai ce căuta la mediere? E o chestiune reală pe care am Deci discutat nu e acum adevărat. câteva zile. Păi Deci acel este coleg- reală. Dacă Adică vreți vă pot deci nu da e numele adevărat persoane. că în sensul că nu trebuie să, cum să spună, Da, că da, prezența da, așa a dumneavoastră spus, nu... expresis verbis. Dumneavoastră aveți dreptul să asistați Știm, părțile doamnă. și Ce la trebuie- mediere ca ce și... trebuie să Doamne, avem lămurim dreptul noi- să-l asistăm și în fața președintelui României. Și acolo putem să-l asistăm. Ce trebuie să Deci lămurim noi le știm drepturile. Problema e că mediatorii nu și le știu pe ale lor. Ce trebuie să lămurim noi oamenii ca să înțeleagă de acum? Pentru că noi poate vorbim de niște termeni ce ne sunt obișnuiți nouă și mai puțin domnilor lor. Că atunci când vorbim de mediere sunt două faze. Una de procedură de informare. Deci obligatoriu este să fie la procedura de informare. Corect. Asupra medierii. Da. Nu și medierea. Efectuarea procedurii de informare asupra avantajelor medierii poate fi realizată însă de către judecător, procuror, consilier juridic, avocat, notar, caz în care aceasta se atestă în scris, spune legea medierii la articolul 1 indice 3. Deci aceasta este o primă fază și anume cea de informare asupra medierii. Iar faza a doua vă Iar întrerup. faza a doua, Medierea este obligatorie sau nu? Nu este obligatorie. nu este obligatorie, este la alegere, lăsată la alegerea părții justițiabilului în slujba căruia suntem toți în definitiv și până la urmă, pentru că asta uităm uneori, că noi toți lucrăm în slujba cetățeanului, nu pentru degrevare, nedegrevare, nu, ci pentru a satisface nevoia de justiție a concetățenilor noștri. Când uităm acest lucru, cine este beneficiarul actului de justiție, facem cea mai mare greșeală și am spus-o în nenumărate ocazii. Dumneavoastră, stimați telespectatori, dumneavoastră sunteți cei care beneficiați de actul de justiție. Dacă vreunul dintre noi uită acest lucru, înseamnă că își uită menirea lui. S-ar putea să se încheie emisiunea și credeți-mă că plec de aici tot cum am venit. Ideea este însă ceva de genul ăsta. După decembrie 89 încoace am văzut fel de danileți pus pe sus cu brăcinarul în vine, oameni beți. Cei care au condus justiția ori erau proști, ori erau beți. E un punct de vedere. Problema este să alta. Atât cât pot eu să o pricep
ca unul dintre cei aflați pe undeva pe stradă, este o instituție care a fost verificată de cei care s-au ocupat cu așa ceva, dar cu 500-600 de ani? Funcționează în Norvegia? Funcționează în Finlanda? Funcționează în Germania? Și funcționează cu bune rezultate pe la alții? Păi atunci nu vă supărați, nu dați justiția pe mâna mea, că eu sunt ziarist. Mă fac mediator mâine, poimine și... Ați să mă scuze toți, ca să ce? Că îmi trebuie și mie niște parale. Vreau să intru în politică, îmi trebuie și mie niște parale. Mă asociez cu hoții, îmi trebuie și mie niște parale. Mă gândesc că dacă se pornea la chestia asta, trebuia să se pornească cu primul pas. Nu mă lăsa pe mine că după ce, că nici nu știu ce am de făcut, mai sunt și cu mintea plecată cu Sorcova. Că sunt unii dintre noi cu mintea plecată cu Sorcova din noaptea din decembrie 89 și până în ziua de azi. Și m-am făcut mediator și cer la oamenii aia 28 de milioane de lei pentru că ce? Că l-am încurcat ca apoi să-l descurce un domn avocat ca să ajungă în instanță, să se termine procesul să fie anapoda făcut și îl reluăm de la capăt. De ce? Pentru că în ființară încă o instituție cu care n-am nimic, dar dacă era cu adevărat bună, să gândeau dănilețea de sus și n-ar fi lăsat pe unul ca mine, care am făcut și eu 3 luni de cursuri de justiție pe începutul facultății, dar probabil că am ceva idee despre justiție, pentru că... Adică era obligatorii să aibă studii juridice, da sau nu? E o întrebare mai mult retorică. Și nu doar atât. Că te pomenești că e ca medicul ăla ce a terminat facultatea medicină cu nota 5. El știe doar să te taie și te abandonează. Trebuie să vină altul peste 2-3 săptămâni să te coasă. Ăla nu știe cum să te coasă din cauza că el n-a asistat în facultate și la coasărea individului. Ca să înțelegem pe ce lume trăim, că eu asta am înțeles și așa plec de aici. Presupunând că într-o zi că asta se întâmplă, nu intri în conflict cu cei din sufletul tău, cu cei de lângă tine, intri în conflict cu câte unul anapod, dar mă duc să mă mediez cu ăla ca să ce? Ca să dea un bar în cap acolo, doamnă. Nu, doamnă, să nu de-aia mergeți la mediere, ca să vă împăcați, ca să păstrați bunele relații dintre dumneavoastră, ca să nu ajungeți la instanță să plătiți taxe de timbru și ca să-l plătiți doar pe domnul avocat Sorin să vă asiste și să vă chiar să vă reprezinte. De câte ori m-am dus Deci pe eu la trăiesc în tribunal? lumea asta în care trăiți și dumneavoastră, da? Trăiesc în lumea asta în care alții ne hotărăsc soarta. Pe vremea când eram ziarist, am avut acum zeci de avem procese. posibilitatea aici să spunem tot ce Pe putem vremea să-i când spunem eram oamenii să ne ziarist, înțeleagă, aveam nu? zeci de procese de calomnie. Deși, în fine, nu mai discutăm. Mă duceam la tribunal, că trebuia să mă duc acolo. Că mă chema să mă duc. Ce am văzut eu cu ochișorii mei în tribunal, nu cred că a văzut nimeni pe lumea asta, că erau preopinenți. Dom'le, noroc era cât un polițist pe acolo, înainte să numea milițian, să dădea ăla cu bâta, cu ciomagul, cu pulanul între ei. Că altfel, doamnă, scotea ochii chiar în sală de față. Da, așa este. Păi da, sunt. Mă chema și mă mediați pe mine. Deci, domnul Popescu, acești oameni, dar e evident că nu vor accepta și niciodată procedura medierii. Dar nu-i mai chemați, doamnă, nu-i mai chemați. Asta spune, zice, nu... Domnul avocat, nu-i chemăm noi, vin ei către noi, da? Nu, zice dumneavoastră. Nu mă lăsați să plec de aici cum am venit, vă rog frumos. Deci sunt obligat, presupun că, să mă ferească Dumnezeu în primul rând și după aia mai vedem noi. Dar presupunând că într-o zi am un conflict cu creștini oarecare. Nu sunt conflictual, în fine. Dar nu asta e important. Sunt obligat să vin la dumneavoastră sau... La dumneavoastră aș veni că Decât să vă informez și atât. Doar atât? Da, dacă vreți să alegeți medierea, e problema dumneavoastră. Dacă dar nu, îl eu chema nu și oblig, pe pârât, doamnă. Îl chema și pe pârât. Dacă vine, dacă răspunde, că nu e obligatoriu să răspundă pârâtul. Dar dacă domnul Popescu zice, domnule, nu vreau să mă împac cu persoana respectivă, de ce îl mai chemați pe pârât? Asta e o întrebare. De ce obligatoare? Accesul omului la justiție. Oamenii trebuie plimbați pe drumuri. Filozofia conducerii politice. Și văd că și astea așa, dă-i de lucru, plimbă pe drumuri, ocupă-i timpul cu ceva ca să nu vadă ceea ce e important pe lumea asta. Asta e povestea, că poate nu înțelegem rapid, dar am 2-3 vorbe. Eu le-am înțeles pe tot. Dacă le-am înțeles. Deci, dacă nu, asta e. haideți să discutăm ca justițiabili să înțeleagă totuși care Doamne, sunt avantajele. Ziceți ca oamenii obișnuiți să înțeleagă ce înseamnă, da, care sunt avantajele medierii ca și procedură, da?
ca și alternativă, ca și procedură de soluționare amiabilă a conflictului. La prima vedere, parcă v-aș da dreptate, se dar stați un păstrează pic. relațiile Mă uit dintre la indivizi domnii. și se reconciliază. Doi, costurile sunt mai mici, timpul 28 este de mai mic, milioane. se reduce stresul. Da, de stat la instanță, că te duci la ora 8 și pleci la ora 4 de la instanță. Aici ai posibilitatea să negociezi ora la care să negociezi. Doamnă, dacă eu doresc să mă împac cu el, n-am nevoie de un mediator, mă împac eu, mă duc, trec gardul vis-a-vis, spun, hai mă să nu mai ne certăm, ne împăcăm și nu mai mergem în instanță. Doamnă avocat, sunt de acord cu dumneavoastră că nu vă obligă nimeni să alegeți un mediator dacă vreți să vă împăcați Dacă cu doresc domnul să decan. merg în instanță, poate să vină 10 mediatori, exact cum spunea domnul Popescu. 10 mediatori poate să vină. Nu o să mă convingă pe mine să nu merg în instanță. Că împăcarea se poate realiza și fără mediator. Și mai este ceva, să știți că în instanță se poate încheia tranzacții. Eu am crezut că prin nou cod tranzacția a fost scoasă. Nu este adevărat. Prin 438, exact, se poate face tranzacție în orice fază a procesului. Adică una dintre părți renunță, mai exact părâtul, fie recunoaște drepturile sau ce-i solicită prin acțiune reclamantul, fie reclamantul, și atunci apelează la mediere. Tot mediere este tranzacție pe care o face judecătorul sau avocații. De N ori până acum noi avocații sfătuiam părțile să se înțeleagă și vedeam dacă e vreo portiță ca să înțelegem. Și am făcut această mediere noi sute de ani. Acum s-a importat de undeva de la Quebec, pentru că vorbeați de Norvegia, vorbeați de Marea Britanie. Acolo e cu totul altceva. Acolo oamenii au o altă cultură și socială, asta este problema. Deci la noi nu prinde, asta vă spuneam, că e o teorie a formelor fără fond, că n-am ajuns încă la stadiul ăla încât să conștientizăm perfect avantajele acestei mediere. Emisiunea se duce spre final. Să nu vă supărați pe mine, dumneavoastră, cei doi specialiști în drept, vă numesc, dar ați băgat în mine o mare spaimă în seara asta. Păi nu asta am intenționat. Nu, dar credeți-mă că nu e nevoie să fie intenționat. Ea vine și doar percepând niște lucruri. Atunci când ați spus că mă împinge cineva într-o mediere care îmi distruge viitorul, chiar mă înspăimântați. Iată că pentru că actuala legislație așa e. Pentru că dacă lucrurile sunt așa și chiar vă cred, atunci atât de grav, de n-are cine să vadă în această turmă de tălâmbi care conduc România. Ca să ajungi după ce te judeci atâția ani, după ce te epuizezi financiar și te și distrugi psihic, să vezi că cineva, fără să înțeleagă el despre ce fi fost vorba în propoziția, te-a băgat în cea mai mare nenorocire a vieții lui. Eu asta am înțeles din ceea ce a spus. Și uneori o fac inconștient, domnul Pău, că nici nu realizează ce greșeli juridice fac. Acum, dacă ne raportăm și o întrebare dacă directă, doamna Vasilica. Este cumva o bătălie aici între mediatori și avocați, pentru că se reduce cumva clientela avocaților prin apariția acestei instituții? Nu, o întrebare frontală directă și hai să discutăm. Punctul meu de vedere, da, la acest moment, deci vă spun punctul meu strict personal de vedere, la acest moment... Ca mediator vă cer. Da, ca și mediator, sigur. Există o dispută între mediatori și avocați, pe care eu personal nu înțeleg, artificială, corect, pentru că din punctul meu de vedere este loc pentru toată lumea sub soare, da? Este o profesie liberală și una și cealaltă, unde ar putea să colaboreze. Și deci aici pentru că exact cum în tacma mediatorilor, spuneți dumneavoastră că sunt neprofesioniști. Haideți să fim sinceri și realiști că și în tagma profesiei dumneavoastră Doamnă, de acord cu dumneavoastră, dar între a face un acord de mediere și cu un mediator, doamnă, dar între a face un acord de mediere cu un mediator și a face o tranzacție cu un avocat neprofesionist, îl prefer pe ăla, doamnă, măcar știe, măcar are noțiunile elementare de drept. Haideți că avem un telefon în direct. Asta sfătuiesc și telespectatorii. Vă rugăm, un telefon în direct. Bună seara, sunteți în direct. Vă ascultăm. Bună seara. Aș vrea întâi să fac o corecție care a apărut pe Crol. Domnul cu cravată nu este decanul Răducanu.
probabil e o anticipare a echipei dumneavoastră de tehnicieni. Poate am Este greșit. domnul Gogeanu. Păi nu, așa a apărut domnul Gogeanu. Nu știu ce ați văzut, că noi eram încinși aici Nu, în studio. Am văzut eu, pe de-aia am intervenit. Zic, domnule, să nu măstecăm. Domnul Vlad Deci Andrei, sunt- da? Vă ascultăm. Da, și sunt prieteni, dar nu oricât. Ca să incizăm direct, această lege este o frână în calea actului de justiție, în mod evident, mai ales pentru un popor fără niciun fel de educație juridică, de altfel nici rutieră, nici altele, și ca să nu plece domnul Popescu necusut acasă și ca doamna Posedaru să îi dau două spețe care le-am trăit eu. Eram în sala de judecată și s-au prezentat cineva cu o tranzacție făcută de mediator de felul lor agronom, în care au făcut pasajul fără să treacă doi moștenitori. Și judecătorul, lecturând certificatul de moștenitor, zice, dar parcă mai sunt doi moștenitori, ce facem cu ăștia? Și la tranzacția și i-a trimis, nu știu ce s-a mai întâmplat. Cam asta ar fi. Iar eu am două spețe în care am trimis la un mediator care n-a venit la partea respectivă cu divorțul și cu pensia. L-am sunat și eu, fiind și avocat, zic, hai bine să-l facem. De 10 zile nu vine. Sau alt exemplu. Am un dosar foarte complicat de daune morale cu un primar și un secretar de primărie și partea mea a înțeles că renunță decât să mai facă și medierea, fiindcă așa este percepută această instituție ca fiind o cheltuială în plus și de timp în plus. De altfel, chiar asta și este. Eu zic că marele public nu trebuie îmbătat cu apă rece, în sensul că e o instituție benefică care reduce, de altfel complică viața instanțelor, care și așa este complicată din cauza noului cod de procedură, care trebuie să facă până la primul termen de judecată o groază de activități care, nefiind supuse contradictorialității, e greu aia rău de tot. Cam asta am avut să vă spun. Bun, mulțumim, dar ce credeți? E un blocaj sau dimpotrivă eficientizarea actului de justiție aceasta? Nu există nicio eficientizare, este altceva. Celeritatea actului de justiție. Am numit-o așa ca să înțeleagă toată lumea. Da. Poftiți? Am numit-o ca să urgentează dosarele prin această instituție sau Nu, dimpotrivă? este un termen, un timp pierdut. Este în mod evident. Cine dau legile la noi are dreptate, domnul Popescu, cooperatorul dumneavoastră permanent, într-adevăr blochează actul la justiție. Da. Vă mulțumim pentru telefon. Înseamnă că nu v-am mai văzut de mult, Vasil Lipsa. Înseamnă că plec necusut în seara asta. Da. Poftiți? Eu sunt la Pucioasa, domnul Popescu. Da. Toate bune. Zic că înseamnă că plec necusut de la emisiunea asta în seara asta. Ce să faceți? Așa plecați voastră. Bine. Seară bună, mulțumim de telefon. Mai avem doar 3 minute până la 2 minute chiar până la final de emisiune. Haideți să încercăm să facem o concluzie. Haideți să ne înțelegem, Vă da? ascultăm. Deci este obligatorie pentru anumite tipuri de litigi, da, procedura informării. Nu a medierii, ca să se Nu a înțeleagă. medierii. Da. Nu a medierii. Medierea este facultativă, da, ca și procedură de soluționare nu este obligatorie. Și deci informarea părțile... aceasta poate fi făcută și de către judecători și de către avocați, să ne înțelegem. Deci informarea, da, potrivit modificărilor, ultimilor modificări legislative, da, poate fi făcută de către avocat, de către judecător, de către procuror, de către consilierul juridic și consemnate într-un act. Da. Numai că acel certificat de informare, da, potrivit legii 192 pe 2006 cu modificările și completările la zi, precizează foarte clar, certificatul de informare se eliberează de către mediator. Și ce cu acele autorizat. plângeri penale? Cu acele plângeri sau amenințări că dacă avocatul sau eu știu, Da, pentru notarul, că consilierul există, vor da. face Uitați, astfel de informări, să vă citesc se chiar vor face, din, se vor chiar trimite din la sancțiuni, parchet. se numește sancțiuni pentru avocații care eliberează certificate de informare privind medierea. Și nici mai mult, nici mai puțin, la congresul sau al dumneavoastră, ce este în cadrul conferinței Medierea în afaceri, ce a avut Da, loc nu trebuie în data de 4 băgat septembrie. prea mult în seamă, că e o tâmpenie dacă ai idee, așa, să poate să... Cum adică să se facă plângeri penale? Avocatul cheamă Care pe reclamant aplică și legea. aplică legea. El constată că reclamantul și cu părâtul
se pun de acord asupra unui fapt și consemnează acest lucru. Cum să faci plângere penală împotriva avocatului pe acest lucru? Nu numesc certificat, poftim, îl numesc o constatare, atestat. Domnul constatare. obligatoriu nu puteți să-l numiți Nu, certificat doamnă, de nu asta e informare. problema, e că nu s-au pus, doamnă, nu s-au pus de acord această lege cu legea medierii. Asta s-a întâmplat. Nu numai asta, câte niște acte neconcordanțe. normative sunt în neconcordanță. Dar să spui pentru că nu poți să eliberezi certificat constatator, că faci plângeri penale, e absurd. Păi nu știu, Foarte dar scurt fiecare dintre dumneavoastră, Cred câte că 10 tot un secunde. coleg de-al dumneavoastră, tot unui coleg de-al dumneavoastră din Breasla dumneavoastră aparține această... Nu, doamnă, nu v-am citat exact din lucrările conferinței dumneavoastră, doamne, în care îndemnați, îndemnați pe toți mediatorii care au cunoștință de astfel de... semnificativ. Suntem în final de emisiune, domnul Decan. Asta ne-a deranjat. Asta ne-a deranjat. Cel puțin la nivel de Dâmbovița, cel puțin la nivel de asociația birourilor de mediere din Dâmbovița, din care eu fac parte, îmi doresc din tot sufletul și cred că și colegii mei din asociație sunt în asentimentul meu ca între noi și dumneavoastră să existe o relație de colaborare. Atâta vreme cât fiecare știe limitele, suntem nu în facem regulă, decât dar să-i altfel... ajutăm pe oameni. Pentru că asta ne este menirea. Păi asta ar trebui, doamnă, să vedem sau, ca să nu mai folosesc acest termen, să vedem cetățeanul, pentru că el este cel care trebuie să beneficieze de... Totul este să păstrăm o măsură. Cum spunea Democrit foarte clar, arătați măsura lucrurilor și vă dau tronul Persiei. Nimic prea mult, scrie pe zidurile edificiului din Delft. Din păcate, emisiunea este la final. Vom vedea cât de eficientă a fost această discuție. Sperăm că cei care au fost pe recepție au înțeles că nu există un conflict între avocați și mediatori, ci că sunt doar dispute cu privire la aplicarea legii 192 pe 2006 republicată privind medierea, instituția medierii. Să sperăm că toți justițiabilii, toți cetățenii care ajung la un conflict vor reuși să-și rezolve acest conflict nu numai pe cale amiabilă prin instituția medierii, ci și printr-o înțelegere, nu care o poate face oricine până la urmă în actul de justiție, în cursul unui proces. Deci și avocații și celelalte părți participante în actul de justiție. Aceasta a fost ediția din această seară a emisiunii Asemenea Vouă. Vă mulțumim pentru atenția cu care ne-ați urmărit până la această oră. Promitem că revenim pe această temă pentru că nu au fost îmbrăcate toate aspectele aduse în discuție în această seară și sperăm că v-ați lămurit cât de puțin asupra acestei instituții a medierii și a eficienței acesteia în actul de justiție. Dacă nu, oricum vom reveni asupra acestui subiect. Sebastian Drăgan și invitații săi din această seară vă spun o seară bună, la revedere și nu părăsiți aparatele, televizoarele, urmăriți în continuare MDI TV pentru că aveți ce vedea. Seară bună, la revedere!